Haideți să ne jucăm niște broli. Ok, ne jucăm broli. Mortis, bringer of doom! Let's go! Woohoo! Don't make me get Nina! Yeah! Time to brawl! Stai să mă gândesc ce să ne jucăm. Hai să ne Stați. Dați follow la canalul ăsta, adică așa. Dați și inimă, vă rog. Ne adunăm aici mulți. Ok, acum ce să ne jucăm? Hai să ne jucăm. Cum? Ce faci? Ce postare? Acum? Unde? Ok, hai să ne jucăm ăsta. Vreți să ne jucăm altceva? Hai să ne jucăm altceva. Nu știu ce să mai joc. N-am multe jocuri. Hai să mai jucăm niște Roblox. Bun. Ok, vreți să apară și sora mea? Ok, ea nu vrea. Hai să ne jucăm ăsta.
subă și mâini. Nu vreau. Vreau la cu viteză. Ok, o să ne jucăm altceva acum. Hai, eu mă bucur. Găsă, o să ne jucăm. Dacă... Ok. Să știi că s-ar postez pe YouTube. Nu băga în seama asta pentru că ea crede că nu pot să postez pe TikTok dacă filmez așa mult, dar de fapt poți. Poți doar un minut. Ba nu, Ba da, maxim e un minut, că nu poți face anunțe ca pe YouTube. ba nu, taci. Taci! Nu să taci. Deci o să-ți comenteze toată lumea. De fapt, o să poți posta, dar să nu se vadă asta cu Roblox sau așa. Ok. Nu, lăsăm să fie. Ce viteză am! Mișcă. Ok, haideți să ne jucăm acum. Vreau să mă joc în nou, i-am chef de nou. Nu vrei să ne jucăm? Lasă-mă sfârșită. Nu vreau bani. Mă joc banana eu. Ok. Hai să vă arăt cum se joacă banana. Banana e un joc foarte creepy și ciudat. Nu-mi place de banana. E urât. E urât. Bun. Ne bagă în meci. Cuște. Ok, sper că ne bagă în meci acuș. Vreau 10 minutele. Avem 3 fiecare. Nu știu să joc. Băi, dacă cât mai e să ne care. Măcar în Nu, lasă. Nu. Bă, pentru că nu știu să joc, nu joc după asta. Unde pun bucată de... Că dacă nu pasă. Să vă arăt banana. Că de banana. Am omorât pe cineva. Vai. Nu știu. Nu pot să jos. Ok, e cam creepy jocul ăsta. Banana. Așa vreau. Ca să fac loc. Ok. V-am arătat-o și pe banana. Ok. Nu faci like dacă spui că vrei să faci. Ok, banana. Banana, lasă-mă. Banana, lasă-mă. Lasă-mă, banana. Mai am o viață, banana. Mă lași. Ok.
Ok, ce ne jucăm? Mamă, ce m-a speriat ăla cu banana lui. Ok, hai să intrăm pe fratele nostru. Bine, surioara noastră, dacă vreți să ne aveți la prieteni, ne cheamă așa, uite așa ne cheamă. Aici sus ne arată numele meu și asta e numele la surioara mea, era contul meu înainte. Ok, hai să intrăm pe ea. Continuă. Da, contul nostru, în fine. Acum am intrat pe ea. Și cum ajută o film? Da, știu. După aia o să ne jucăm Adopt-Me. Și după aia o să închizi mai pentru că nu mai pot posteți pe TikTok. A, tu ai ieșit. Păi am intrat pe alta Eurofilm. E, păi dacă intra pe altul, degeaba nu intră. În fine, hai. Ok, ce să ne jucăm? Știi? Adopt-Me. De fapt, nu, lasă. Hai, Nobi. Ne jucăm Nobi? Joc Sushi Tycoon. Tycoon? Sushi Tycoon. Nu, Sushi Tycoon. E pus ăla care el juca Maxi. L-am găsit și eu Sushi Tycoon, să știi. Joacă un prieten. Nu. L-am găsit eu, uite aici. Bun, hai să ne jucăm asta. Bine, hai să eu mă joc în Obi singur. Că ea vrea să joace Sushi Tycoon. O să-l vedeți pe canalul meu de TikTok. Sushi Tycoon. Că văd că tu doar nu știi. Ok. Las. Ei game, nu știu. Tot. Sunt artist, nu? În Obi. Acum trebuie să asta. Uite, luat. Ok, bun. Trebuie să intrăm pe dulap. Ok, bun. așa aș fi făcut-o. Aș fi filmat doar hobby-ul. Ok, hai să așteptăm ca intră și eu. Nu poți să duci înainte. Nu, te aștept. Nu, du-te înainte. Bine, ok. Bă, de ce nu l-a luat pe bun. L-a luat. Hai la ventilație. Ventilație. Ești departe? Stai, chestia. Nu știu dacă... What? Te omoară. M-a omorât. Ce să face? Bun. Gata, am reușit. Aoleu, da. Au. Am murit. Ai trecut de asta, nu? Da, normal. Acolo eram când am zis că a intrat tu. Am reușit. Dacă vrei poți să mă știi. Ok, te aștept după asta că e grea. Care e rage? Asta și după aia din mijloc. Bun, am Hai trecut. că da. A, nu, vreau să zic asta. Să-mi este din mijloc. Asta. Nu? Aici. Asta nu e. Și acum? Asta e din mijloc. Bun. Haide, te aștept aici. Aici zic eu. Acolo. Da, știi. Nu, acolo. Da, lasă-mă că știi. Bune. Tu nu că nu știi. Bune. Nu. Au. Salutare, guys. Salutare. M-am prăpădit Tudorache.
Sper. Uite, mă. Nu știu dacă știți ce m-a plictisica, dar ea... Merge pe orice. Este destul. Nu te merge de asta. Foarte ușor. Papa. Pa. Frate. Cum? Am murit. A, să văd dacă știi ce trebuie să faci aici. Da, trebuie să intru pe... Ba nu, uite. Eu știu ce trebuie să fac. Hai că te aștept, eu știu și eu știu, dar... Trebuie să intru pentru un perete. Sigur o să te Hai, merg unde vrei. Știam, dar... Păi și eu știam. Mamă, ce bine miroase aici. Bă, puti a căcat. Puti a căcat. Puti a căcat aici. Relax. Aoleu, știi ce trebuie să facem aici? Da, caca. Trebuie să călcăm pe cap. Bă, nu. Am trecut. Dar de ce dacă mergi, te omoară? A? Nu e cu viteză asta. Eu mă așteptam să fie cu viteză. Asta era hatul. Asta era hatul. Eu înveți de la fete. Cam așa arată hatul. Dacă erați curios, așa arată hatul la fete. Așa puturos. Ataci. Așa urât. Arată ca în cremă, știu mie să-l mănânc. Cine termină primul câștigă ceva? Un pupic de la mine. Pup? Ce pute aici. Aici, putem. Îi dăm... A, ce bine miroase aici. Aoleu, uite pe mine. Doar nu vrei să știi cine așteaptă. A, știu eu. Mm. Știu că ne așteptăm ventilație. Un labirint. Dacă spun că am trecut. Pe bune? Dacă nu dăm să Am trecut. pe bune? Da. Nu mai zic. Da, am uitat. Deci, uite. Param. Pe acolo, nu, pe cealaltă parte. Cred că pe acolo, cred. Nu pe acolo. Da, bun, acum cred că pe aici. Nu cred că pe aici, cred că am greșit. Cred că tot înainte. Pe aici. Cred. Pe acolo pare blocat. Pe E blocat. Păi, ce faci, întorci? Hai, du-te. Bun, haide. Ce faci? Aoleu, ce s-a făcut aici? Asta cred că e cafea. Bă, de ce nu bem, nu știu. Cred că are gust bun. Sau Coca-Cola. Ne-am întors de asta. Ha? Uite. Tot fac răză. Ha? Am urcat în asta. Și tu? Ok, acum terminăm modul, cred. Ok, hai să vedem. Ne cățărăm pe casa asta, că nu suntem boși. Hai bă, cățără-te! Sărim pe case, că nu suntem boși. Am terminat modul. Bun, hai să ieșim. Am terminat tot. Ok. Bun, da. Ne-am jucat. Eu zic să oprești filmarea. Dacă vrei pe TikTok să o postezi, nu acum.